sus în cer și ne ajută cu orice. Mai ai momente când te rogi la El. Lasă-l să... Iisus Hristos, Altfel, zi. Maica Domnului, Altfel. Sunt prieteni acolo toți. De 9 litere. 8. Iisus Hristos, Și cum mai e? Cine mai e în afară de Iisus Hristos? Ăla cu barbă mare rău de tot. Dumnezeul, Fără ultima literă. preotul, Nu, ai zis bine ăla, dar fără ultima literă. Dumnezeul, Fără L. nu preot. Nu, ăsta este care ai zis tu. Fără L. Zi-l fără L. Cum ai zis adineauri? Preot, Nu, ăla Celălalt. altul. Maica Domnului, Nu, ăla cu barbă mare, cu conturul făcut frumos. preotul cu cult, cu Ăla cu barbă brau. mare care stă în cer. Ăla cu barbă mare, ai zis adineauri. Iisus Hristos, Ăla altul. Maica Domnului, Nu, ăla altul. Bătrân. Dumnezeu, bătrân, Cum? Dumnezeul bătrân, Nu, trai ultima literă. Dumnezeu cel bătrân, Nu, doar ăla singur. Dumnezeu cel bătrân, Nu. Nu.